Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face risotto cu ciuperci. Pentru această rețetă ne trebuie 300 de grame de orez arborio, care este un orez special pentru risotto, 40 de grame de mix de ciuperci uscate, pe care le-am hidratat pentru 20 de minute în apă, sau folosiți 250 de grame de ciuperci proaspete de care doriți. O ceapă tocată fin, 100 de grame de parmezan ras, 3 căței de usturoi, 80 de grame de unt cu 82% grăsime, 2 linguri cu ulei de măsline, 80 de ml de vin alb, 1 litru de supă de legume fierbinte, pe care am preparat-o fierbând 2 morcovi, o bucată de țelină, o bucată de păstărnac și o ceapă, jumătate de linguriță de cimbru, sare și piper. Punem uleiul la încins, peste care adăugăm jumătate din cantitatea de unt și așteptăm ca acesta să se topească. Când s-a topit, adăugăm ceapa, punem și o linguriță cu sare și lăsăm ceapa până se înmoaie, amestecând din când în când. După 2-3 minute ceapa s-a înmuiat, acum punem ciupercile. Tot acum readem și usturoiul. Lăsăm jumătate de minut, amestecând continuu. Apoi punem vinul și lăsăm pe foc până ce acesta se evaporă, mai amestecând din când în când. Vinul s-a evaporat, acum punem cimbrul, piper proaspăt măcinat, puneți după gust. Amestecăm puțin și apoi adăugăm orezul. Orezul nu trebuie spălat. Amestecăm și lăsăm pe foc un minut, amestecând periodic. Apoi adăugăm supa fierbinte. Lăsăm focul mic, amestecăm și lăsăm să fiarbă așa la foc mic pentru 20 de minute sau până când orezul este fiert. În 20 de minute ar trebui să fie gata. Nu mai amestecăm. După 20 de minute orezul este fiert, așa că adăugăm untul și parmezanul. Amestecăm bine. Amestecăm până ce untul se topește. Apoi închidem focul și risotto este gata pentru servit. Vă mulțumesc că ați urmărit acest videoclip alături de mine. Dacă v-a plăcut și doriți să descoperiți mai multe preparate delicioase, vă invit să vă abonați la canalul meu. Abonarea este gratuită și orice apreciere din partea voastră, fie un like sau un comentariu, înseamnă mult pentru mine. Pentru mai multe idei de gătit și rețete inedite, ne revedem curând. Vă doresc o zi plină de bunătăți și inspirație culinară!